În conformitate cu prevederile contractului colectiv de muncă unic încheiat între Ministerul Educației Naționale și Federațiile Sindicale Reprezentative din Învățământ, părțile semnatare convin să sărbătorească pe 5 iunie Ziua Învățătorului și pe 5 octombrie Ziua Internațională a Educației, organizând împreună în timpul programului de lucru manifestări specifice dedicate acestor evenimente. De asemenea, se stipulează că în perioada desfășurării acestor activități specifice nu se vor presta activitățile prevăzute în fișa postului a fiecărui salariat din învățământ, susțin reprezentanții Ministerului Educației. În 2007, deputații au votat cu 203 voturi pentru, 3 împotrivă și 3 abțineri proiectul de lege privind instituirea Zilei Învățătorului pe data de 5 iunie a fiecărui an. Această zi poartă semnificația zilei de naștere a dascălului Gheorghe Lazăr, întemeietorul învățământului modern românesc. Ziua Învățătorului a fost sărbătorită în toate unitățile de învățământ de stat particulare și confesionale din sistemul românesc, iar Ministerul Educației și alte instituții abilitate ale statului au acordat premii, distincții, medalii și titluri onorifice cadrelor didactice și elevilor pentru merite deosebite. De asemenea, au fost organizate și manifestări cultural-artistice, precum și multe alte activități extracurriculare.